Bine v-am regăsit! Am rămas foarte surprins de numărul peste așteptările mele de accesări ale primului meu material și acest lucru mă bucură din mai multe motive, dintre care două sunt mai importante. Întâi pentru că sper că interesul vostru se datorează, printre altele, și faptului că materialul a fost interesant. Apoi, și de fapt ăsta e motivul principal, pentru că am reușit să vă captez interesul prin fizică, adică prin știință. De ce mă bucur acest lucru? Pentru că, din păcate, se pare că pe omul zilelor noastre îl preocupă tot mai puțin știința și are tot mai puțină încredere în știință. El crede mai degrabă ce spune astrologul decât astronomul, ce spune vraciul decât ce spune medicul, ce spun știrile false decât ce spun comunicatele specialiștilor. Ori, și o să încerc să vă conving de acest lucru prin materialele mele, singura cale cinstită pentru a încerca să înțelegi lumea din jurul tău, legile naturii, universul, este calea științei. De ce? Pentru că în știință nu ne cere nimeni niciodată să credem ceva doar pentru că așa a spus nu știu cine sau pentru că așa scrie în nu știu care carte. O teorie devine științifică doar dacă este dovedită experimental, prin observații, prin simulări pe calculator, adică prin mijloace matematice. Cine vrea să știe, nu să creadă că știe, să nu uite că știință, cuvântul știință, vine de la a ști. Dar să nu ne luăm cu vorba, introducerea e bună dacă nu devine cuprins. Azi, fenomene termice, partea întâi. Vă amintesc că intenția mea este ca în partea întâi să pun de fiecare dată o întrebare. Așa voi face și acum, dar întâi să discutăm câteva lucruri care vă pot ajuta să găsiți răspunsul la întrebarea de astăzi. Studiul fenomenelor termice folosește foarte multe mărimi, legi și constante în comun cu chimia. De ce? Pentru că orice fenomen termic, de fapt, la baza lui are ceea ce numim agitația termică, mișcarea dezordonată a moleculelor. Iar știința care studiază moleculele este chimia. Avem astfel molul, numărul lui Avogadro, volumul molar, unitatea atomică de masă, legea lui Avogadro și altele. Întrebarea de azi are legătură cu legea lui Avogadro, de aceea dați-mi voie să vă amintesc. Legea lui Avogadro spune că volume egale de gaze diferite, aflate în aceleași condiții de presiune și temperatură, conțin același număr de molecule. Legea lui Avogadro, o lege a naturii, atenție, legile naturii nu sunt ca cele elaborate de oameni. Legile naturii n-au excepții, se aplică întotdeauna. Dacă nu le respecti, pățești întotdeauna ceva rău și nu vine Curtea Constituțională să te scape. Mai trebuie să știți ceva ca să puteți găsi răspunsul la întrebarea care urmează, ceva mai degrabă din chimie decât din fizică, și anume ce este masa moleculară și cum se calculează. Masa moleculară este masa unei molecule exprimată în unități atomice de masă. Iar unitatea atomică de masă se definește ca fiind a 12-a parte din masa atomului de carbon izotop 12, din masa izotopului 12 al atomului de carbon. Sunt sigur că știți aceste lucruri, dar am vrut să le amintesc ca să vă ajut să găsiți răspunsul la întrebare. Și întrebarea este următoarea. Avem două butelii identice. În una avem aer uscat și în cealaltă avem aer umed, în aceleași condiții de presiune și temperatură. Dacă știm toate astea, oare putem răspunde la întrebarea care dintre ele este mai grea? Repet, legea lui Avogadro și masele moleculare vă ajută să găsiți răspunsul la această întrebare. Succes! Să trecem la partea a doua. Pro-
problema de azi se poate rezolva folosind două ecuații fundamentale pentru rezolvarea problemelor de termodinamică și tocmai de aceea am ales-o. Este vorba despre ecuația termică de stare, care spune că produsul dintre presiune și volum este egal cu produsul dintre numărul de moli, constanta generală a gazelor și temperatură. Și ecuația calorică de stare, care ne permite să calculăm energia internă a unui sistem termodinamic. Vă amintesc că energia internă a unui gaz ideal este suma tuturor energiilor cinetice ale moleculelor gazului respectiv. Și ecuația calorică este următoarea. Energia internă se calculează cu produsul dintre numărul de moli, căldura molară la volum constant și temperatura. Sunt două ecuații fără de care nu putem rezolva aproape nicio problemă de termodinamică. Și acum, problema. Problema are textul foarte simplu. Spune că avem o cameră cu volumul 50 metri cubi și ne cere să calculăm cu cât crește energia internă a aerului din cameră atunci când încălzim camera cu 10 grade Celsius. Deci delta T mic este 10 grade Celsius și vrem să calculăm variația energiei interne, cu cât crește energia internă a aerului din cameră când încălzim camera cu 10 grade Celsius. Mi-am amintit când am scris Celsius că avem azi o problemă cu scrierea prescurtărilor unităților de măsură. De regulă se prescurtează cu litere mari doar acele unități de măsură ale căror nume vine de la numele unei persoane. Celsius, am scris cu literă mare și așa și trebuie, pentru că Celsius a fost un astronom, un fizician, un matematician din Suedia. La fel se scrie cu literă mare N de la Newton, A de la Ampere, K de la Kelvin și așa mai departe. Dar există și unități de măsură ale căror nume nu vin de la numele unei persoane, cum ar fi gramul, metrul și multe altele. Din păcate, vedem scris prescurtat G mare în loc de G mic pentru gram, M mare în loc de M mic pentru metru și e greșit. N-a existat niciun mare fizician metru și nici nu putea, nu? Pentru că ar fi fost depășit de kilometru. Deci trebuie să calculăm variația energiei interne și pentru că probleme care seamănă cu această problemă se rezolvă de multe ori greșit, vreau să vă arăt întâi rezolvarea greșită. Chiar scriu aici greșit. Și vă rog să încercați să vă dați seama unde e greșeala, dacă se poate înainte de a vă spune eu. Trebuie să calculez variația energiei interne și atunci zic așa, energia internă înainte de a încălzi camera, să notez cu U1, este conform ecuației calorice de stare, nu ori CV ori T1. După ce am încălzit camera, U2 este nu ori CV ori T2. Și asta înseamnă că delta U este egal cu U2 minus U1. Se vede că nu ori CV se poate da factor comun în lângă T2 minus T1. Dar problema este că nu știu numărul de moli. În ce mi-aduc aminte că există și ecuația termică de stare și scriu pentru starea întâi P0 ori V, nu? Presiunea din cameră este presiunea atmosferică ori volumul camerei, este egal cu nu ori R ori T1 și după ce am încălzit am P ori V egal cu nu R ori T2. Dar dacă mă uit la aceste trei relații, am prea multe necunoscute. Nu știu cât este numărul de moli, nu știu cât este T1, nu știu cât este T2, știu doar diferența, variația temperaturii. Nu știu cât este presiunea P. Și mă opresc aici și nu știu ce să fac mai departe. Sper că v-a dat seama unde e greșeala și acum să vedem rezolvarea corectă. Greșeala este că nu ne-am gândit de la început, așa cum trebuie să facem întotdeauna când începem să rezolvăm o problemă de termodinamică. Dacă avem de a face cu un sistem termodinamic
deschis sau închis. Oare o cameră este un sistem termodinamic închis? Este etanșă? Din fericire, nu. Pentru că dacă ar fi etanșă, ar fi un sistem termodinamic închis, am muri în camera respectivă. Ar fi foarte periculoasă. Dacă am stat mai mult timp în ea, am muri. Pentru că n-am mai avea oxigen suficient, concentrația de dioxid de carbon ar atinge cote toxice, chiar letale până la urmă. Din fericire, nu e așa. O cameră este un sistem termodinamic deschis. Permite schimbul de aer cu exteriorul. Niciodată nu se va modifica presiunea din cameră. Ea va rămâne tot timpul egală cu presiunea atmosferică, cu presiunea din exterior. Și asta e foarte important pentru că ecuațiile, o să vedeți imediat, vor fi altfel dacă știm acest lucru. Deci, încă o dată, ce se întâmplă când încălzesc o cameră? Aerul se dilată din interior și iese. Pe unde? Păi pe unde poate. Pe gaura cheii, pe sub ușă, pe lângă ușă, pe lângă geamuri, pe găurile prin care vin conducte, cabluri și așa mai departe. Are timp, pentru că încălzirea nu se face brusc. Și atunci presiunea rămâne mereu aceeași. De fapt, ceea ce se întâmplă este că are loc un schimb de substanță permanent între cameră și exterior, de câte ori se schimbă temperatura. Și atunci, energia internă, la început, este μ1 ori CV ori T1. Nu μ, pentru că numărul de mol se va schimba. Energia internă, după ce am încălzit camera, este μ2 ori CV ori T2. Și atunci delta U este U2 minus U1. Nu se mai poate da factor comun produsul μ ori CV. Se poate da factor comun doar CV. CV pe lângă μ2 T2 minus μ1 T1. Se pare mai complicat decât mai înainte, dar o să vedeți că de fapt e mai simplu. Pentru că acum, dacă scriu ecuațiile termice de stare, o să observăm ceva. Pentru starea întâi, camera rece, P0 ori V, nu? Presiunea este egală cu cea din exterior, este μ1 ori R ori T1. Și după ce am încălzit-o, în stânga am tot P0 ori V, pentru că nu s-a schimbat. Am explicat de ce presiunea și nici volumul, bineînțeles. Și ăsta este egal cu, produsul acesta este egal cu μ2 ori R ori T2. Dar acum, dacă egalăm părțile din dreapta ale ecuațiilor, pentru că în stânga avem același lucru, observăm că μ2 ori T2 este egal cu μ1 ori T1. μ2 ori T2 este egal cu μ1 ori T1. Păi înseamnă că paranteza asta e 0. Și înseamnă că delta U este 0. Cu toate că am încălzit camera, n-a crescut energia internă. De ce? Pentru că moleculele de aer din cameră au acum în medie mai multă energie, dar sunt mai puține. Iar dacă răcesc aerul din cameră, moleculele de aer din cameră vor avea mai puțină energie cinetică medie, dar vor fi mai multe. Și aceste două variații se compensează valoarea energiei interne. Deci, ce am învățat din problema asta? Că o putem rezolva greșit dacă nu ne gândim ce fel de sistem termodinamic avem. Întotdeauna trebuie să ne gândim dacă sistemul termodinamic e deschis sau închis. Și apoi că dacă sistemul termodinamic este deschis, nu îi se modifică energia internă atunci când îi modificăm temperatura. Să trecem la punctul al treilea. Vom vorbi în partea a treia, foarte pe scurt, despre greșeli care se fac la rezolvarea problemelor de termodinamică din cauza temperaturii. Sper că n-ați înțeles prin asta că e vorba de greșelile pe care le fac cei cu febră. Nu, evident, vorbesc despre mărimea fizică, temperatura. Unele apar din cauza faptului că cel care rezolvă problema n-a înțeles
corect noțiunea de temperatură. De pildă, am auzit de multe ori întrebarea și o văd și acum destul de des pe internet, ce temperatură are spațiul cosmic? Cine pune întrebarea asta, n-a înțeles ce este temperatura. Temperatura este o mărime fizică care măsoară, de fapt, energia cinetică medie a moleculelor unui sistem termodinamic. Și dacă nu sunt molecule, în spațiul cosmic e vid. Atunci n-are ce să măsoare. Deci întrebarea n-are sens. Este ca și cum ai întreba ce culoare are nimicul. Alte greșeli apar din cauza faptului că folosim două scări de temperatură, în mod frecvent, scara practică de temperatură, scara Celsius, și scara absolută de temperatură, scara Kelvin. Cum apar aceste greșeli? De multe ori problemele spun că temperatura se dublează sau a scăzut de 3 ori sau a crescut cu 50%. Și când cel care rezolvă problema aude că temperatura s-a dublat, se gândește cam așa, cât a fost la început temperatura, 20 de grade Celsius, înseamnă că acum este 40 de grade Celsius. Evident că nu e în regulă dacă ne gândim că n-am auzit pe nimeni spunând ieri a fost foarte frig, a fost doar un grad Celsius, dar azi e minunat, cred că mă duc la strand, e cald, pentru că s-a dublat temperatura, acum sunt 2 grade Celsius. Evident că ceva nu e în regulă și o să explic acum ce nu este în regulă. Să presupunem că avem un cilindru care nu este încă gradat, un cilindru de sticlă și în care avem apă până undeva. Să zicem că noi știm că aici sunt 100 de centimetri cub de apă. Dar cilindru nu este gradat. Și acum, pentru că vrem să măsurăm câtă apă mai vine în cilindru sau câtă apă se mai scoate din cilindru, avem ideea de a pune 0 pe cilindru aici, la nivelul apei, ca să ne fie mai ușor. Să măsurăm mai ușor cât apă mai vine, cât apă pleacă. Și gradăm cilindru de aici, începând și în sus și în jos. Aici avem valori pozitive, aici avem valori negative. Să zicem că vine cineva și toarnă apă până aici și citim aici 10 cm cubi. Și știm că s-au mai turnat în cilindru 10 cm cubi. Să zicem că mai vine cineva și mai toarnă 10 cm cubi și acum avem 20 de cm cubi de apă. Dar oare turnând încă 10 cm cubi, oare s-a dublat cantitatea de apă din cilindru? Nu, pentru că 0 nu e unde trebuie. 0 ar trebui să fie aici. Asta este diferența între scara Celsius și scara Kelvin. Singura diferență este că punctul de 0 nu este la aceeași temperatură și avem relația de transformare T mare, adică temperatura absolută exprimată în Kelvin, este T mic, adică temperatura exprimată în scara Celsius, plus 273,15, dar aproximativ, sau T mic, temperatura în scara Celsius, este T mare, temperatura în scara Kelvin, minus 273. Deci, aveți grijă, dacă temperatura spune că dacă problema spune că temperatura s-a dublat sau a scăzut de 4 ori sau a scăzut cu 25%, aveți grijă, întotdeauna trebuie să lucrați în scara Kelvin, altfel veți obține rezultate greșite. Ne vedem data viitoare cu fenomene electrice. La revedere!